Salutare tuturor! Astăzi am venit pe la locul de joacă și mă gândeam că e undeva aproape un an. Săptămâna viitoare chiar se face un an de când locurile de joacă au fost închise, fără petreceri pentru copii. Nici nu vreau să mă gândesc cât de supărați sunt cei mici și cât de triști sunt că nu și-au mai putut invita prietenii la o petrecere, nu s-au mai bucurat de frumusețile din locurile de joacă, nu știu, de toate activitățile și de animatorii de la petreceri, că asta e și subiectul despre care vreau să discut astăzi, cât de fain era când făceam treaba asta. Am ajuns la locul de joacă și am și găsit câteva lucruri pe care le foloseam, nu știu, mascotele, măștile de supereroi pe care le foloseam la petreceri și m-am gândit cât de fain era în perioada în care puteam să facem petreceri pentru copii și cât de satisfăcător era. Așa că am zis, hai să fac, nu știu, o listă cu 5 puncte forte ale animației și să le împărtășesc și cu voi. De ce nu? Poate ajutăm pe cei tineri care vor să învețe o meserie nouă sau care vor să facă câțiva bănuți în perioada în care o să urmeze. Sperăm că o să se dea drumul cât mai curând la petrecerile pentru copii. Și de ce nu, chiar în tabere, chiar dacă este pandemie, cu siguranță tabere o să se organizeze cu distanțare socială. Deci se poate aplica animația în foarte multe locuri. Așa că să vă spun astăzi cele 5 puncte forte pe care le-am găsit eu și, nu știu, lucrurile faine din animație. Mi-am făcut o listă aici pe telefon cu așa câteva lucruri care mi le-am amintit frumoase din partea de animație. Sunt și lucruri, nu știu, mai puțin frumoase, stresul pe care îl ai când fugi de la o petrecere la alta de frică, nu știu, să nu întârzi. Dar astăzi vreau să vă spun ce mi-am notat eu pe telefon. E bine, am spus, unul, că te distrezi foarte tare. Când lucrezi ca animator pentru copii, participi la foarte multe petreceri. Pe lângă faptul că tu îi distrezi pe copii, te distrezi și tu. Și nu e stresant deloc. Adică nu e ca și cum te duce la birou, la un job și petreci acolo 8-9 ore. Nu, pentru o oră, două ești supererou sau, nu știu, profesorul de joacă care îi distrează pe copii și te distrezi și tu în același timp cu ei. În partea a doua am spus educația pentru copii. Educi copiii, pur și simplu ca animator socioeducativ, ai activitățile tale care sunt distractive, educative și simți că aduci și tu un pic de bunătate în viața copiilor prin educația non-formală, adică prin joacă. Aduci oamenilor o stare de bine, am spus la punctul 3, și asta e foarte adevărat și mi se pare că e o binecuvântare să faci oamenii să se simtă bine și să aibă o stare de bine. Prin jocurile pe care le faci, prin muzica pe care o aduci. De multe ori eu obișnuiam să iau și părinții la joacă în timpul petrecerilor și vedeam că îi scot așa puțin din starea lor de confort, dar până la urmă se prindeau și ei și, nu știu, dădeau în mintea copiilor, cum obișnuiam noi să spunem, și se distrau foarte tare. La punctul 4 am spus că poți călători foarte mult. Ei bine, eu am descoperit partea de animații și entertainment la un hotel în Spania, într-o practică Erasmus, și de acolo mi-am dat seama că pot să aplici în foarte multe locuri animația, în resorturi de lux, în vacanțe pentru copii, în excursii pentru copii, în tabere pentru copii, la petreceri private, care ăsta e și primul loc unde te formezi, să zicem așa, ca animator la petrecerile pentru copii. Și le-am arătat într-un webinar trecut mai multor tineri unde pot să lucreze ca și animator și sunt foarte multe oferte din Egipt, Turcia, Grecia. Peste vară gândiți-vă că pot să lucrez foarte mult atunci când părinții se duc cu copiii în excursie, în vacanță. Ar vrea și puțină liniște și trebuie să fie un animator care se ocupe la hotel acolo sau la piscină de copii, așa că chiar tu poți fi unul dintre ei dacă te gândești să urmezi această cale. Și în plus, dacă lucrezi și în țară, spre exemplu, poți să mergi, nu știu, peste vară în Mamaia sau pe undeva pe zona de coastă să lucrezi ca și animator la hoteluri. Poți să lucrezi în tabere peste vară sau în excursii pentru copii de o zi în care pleci de la școală sau de la grădiniță de dimineață cu copiii în vizită și tu le faci jocuri pe autobuz până la întoarcere și în timpul excursiei ca să nu se plictisească. În plus, sunt foarte, foarte multe avantaje și mi-ar lua ore întregi să vorbesc cât de multe poți face cu animația pentru copii. Nu în ultimul rând, la punctul 5 am pus și faptul că poți să faci bănuți.
Gândiți-vă că un animator pentru copii în România câștigă în ziua de astăzi undeva între 100 de lei și 150 de lei pe oră. Dacă tu lucrezi pe weekenduri și ai, să zicem, 3 petreceri sâmbătă, 3 petreceri duminica, dimineață, după amiază și seara, cam așa poți să-ți împarți timpul pe weekend pentru petreceri. O petrecere e undeva la 2 ore pentru un animator, ai făcut undeva la 600 de lei pe zi, asta înseamnă 1200 de lei pe weekend. Acum depinde și de prețul tău, ce am calculat eu e la 100 de lei pe oră. 1200 de lei pe weekend, asta înseamnă salariu, aproape salariu minim pe economie în România, pe care tu poți să-i faci într-o sâmbătă și o duminică. Și asta chiar e pe bune, dacă nu mă crezi, poți să intri pe OLX și să scrii animator pentru copii și o să vezi acolo cât trebuie să plătești pentru un animator la o petrecere pe oră. Dacă tu lucrezi doar pe weekend și lucrezi o lună întreagă, să zicem că nu ai petreceri tot timpul, dar cu siguranță dacă ești bun și te dezvolți o să fii căutat, o să ajungi undeva la 3500 de lei garantat pe lună. Bineînțeles că mai trebuie să-ți mai cumperi consumabile, nu știu, pictură pentru face painting, baloane și lucruri care îți mai trebuie ție, joculețe, nu știu cum ar fi costume de supereroi și multe alte lucruri pe care le găsești în bagajul unui animator. Dacă ne gândim așa, e o oportunitate super faină, mai ales dacă descoperi treaba asta de la 16-17 ani, până la 23-24 de ani poți să trăiești foarte lejer, să-ți continui studiile, să practici această meserie care îți oferă posibilitatea de a lucra foarte flexibil când ai tu chef, pur și simplu când ai tu chef, îți promovezi micul business până la urmă pe rețelele de socializare și când ești contactat de persoane poți să-ți faci programarea în funcție de disponibilitatea ta. Dacă te cheamă la o petrecere weekendul viitor și vrei să mergi, spui ok, sunt disponibil, weekendul ăsta ți-l rezervi pentru petreceri, faci bănuți și în celălalt weekend te duci să te distrezi cu prietenii la munte, la mare sau oriunde crezi tu că vrei să mergi. Dar pur și simplu dacă mergi în tabere, nici nu-ți poți imagina cât de mulți prieteni poți să îți faci acolo și cât de fain e, simți că nici nu mai ai nevoie de altceva. Am făcut video acesta pentru a le arăta tinerilor că există o oportunitate de a face bănuți, legal în primul rând și în mod constructiv, după cum ziceam și la punctul 2, că există foarte mare implicare din partea educativă a animatorului în ceea ce privește lucrul cu copiii. Așa că sper că o să vă fie de ajutor aceste informații și dacă aveți nevoie de mai multe sfaturi și îndrumări, nu ezitați să mă contactați. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și sper că v-au fost utile aceste informații.